prima legendară din această serie de Clash Royale. Haideți să o vedem care este legendara noastră. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de Clash Royale. Ei bine, episodul trecut v-am rugat să strângem 4000 de like-uri ca să deschidem acest super magical chest, dar că noi am făcut 5200 de like-uri sau ceva de genul, ceea ce e foarte tare. Nu m-am așteptat să facem atât de repede, de asta n-am postat episodul mai devreme. Și pentru voi am încă o misiune. Ei bine, din câte vedeți, aveam aici o ofertă cu un legendary chest pentru 500 de gemuri. Dacă vreți să-l deschidem, hai să strângem nu știu câte like-uri. M-aș fi gândit la 10.000, dar nu cred că putem să strângem 10.000. Hai să strângem 6.000 de like-uri și când facem 6.000 de like-uri o să deschidem acest legendary chest, adică episodul viitor. Dacă nu strângem, nu-l deschid. Așa că hai să strângem 6.000 de like-uri, dați un share la acest videoclip și din câte vedeți sunt Arena 7, am intrat în sfârșit Arena 7, doar că acest chest este din păcate de Arena 6, deci nu prea avem șansă foarte mare de legendară, dar e ok, hai să deschidem întâi acest gold chest, să vedem niște gold, niște minion, niște de-astea, X-Bow upgrade nu mă interesează absolut deloc, dau joc un pic mai încet, hai să deschidem și un silver chest, bun. Ne pregătim pentru Super Magical Chest, un chest super, super, super tare. Open. Să înceapă nebunia. 4200 de gold. Comună. Rară. Comună. Comună. Dacă îmi dă epică. Ah, shit. Acum epică. Legendară, fraților. Avem prima legendară din această serie de Clash Royale. Haideți să o vedem. Care este legendara noastră și Inferno Dragon. Shit. Sincer, voiam o legendară mai bună, dar e ok și asta. Uite, mai avem încă un chest aici. Hai să-l deschidem și pe ăsta să nu fie acea el singur. Avem prima noastră legendară, un Inferno Dragon. Super, super tare. Hai să-l înlocuim cu Baby Dragon, chiar dacă nu o să fie la fel de bun, că e mai level mai mic. De fapt, nu. Info, ăsta dă damage 30-350, iar Baby Dragon-ul nostru dă... Unde e? Unde e? Unde e? Aici. Nu, nu, nu. A, dă 110, da. Într-adevăr, Baby Dragon-ul nostru dă mai mult, dar ăsta e o legendară. Nu știu, dacă nu joacă bine, o să-l schimbăm. Așa că hai să strângem 6.000 de like-uri cât mai repede ca să deschidem acest chest, acel chest, acest legendary chest. Bun, este Arena 7. Hai să vedem. Vreau să vorbesc despre ceva astăzi, o chestie care chiar m-a deranjat foarte mult la episodul trecut. Multă lume mi-a zis că... Nu, multă lume m-a acuzat ca și cum aș fi boostat sau ceva. Ok, adevărul e că eu nu am... rugat pe altcineva să joace pe contul meu, nu sunt boostat. Doar că gen, e foarte greu să joci și să fii și concentrat la joc în același timp. Adică eu trebuie să vorbesc, să fiu entertaining pentru voi odată ce joc și nu pot să joc foarte bine și să vorbesc foarte bine pentru că nu merge. Vreau să pun un prin... Ah, shit. Da, Baby Dragon se descurca mai bine la scheleți de ăștia așa. Bun, am luat și minionii aia, perfect. Hei, râs, tu râs, dar nu e râsul tău. A, da. Bine, bro. Ai făcut, ai atacat, tu... Pff, ești bombă. Ok, ai witch. Și ce? Înțeles, tu ești maker. Pac, minion horde. Da, minion horde în loc să tragă în witch, trage în hog rider. Bine rău de tot cu schema asta. Pun și un Inferno Dragon, să vedem legendara noastră ce va face. Hai să vedem, îi pârlim pe ăștia. Mamă, dar e nasol că trage în unul pe rând. Nu prea, nu prea îmi place. Sincer, mă așteptam la ceva mai mișto din partea acelui Super Magical Chest, dar nu mă plâng. Nu prea am stă mie așa în fire să mă plâng. Bun. Deci da, cam aia a fost problema mea cu lumea care îmi zicea că băi, Gami, ești boostat, lasă-te.
Oh, shit! S-ar putea să avem... Oh, shit! Nu că s-ar putea, avem o problemă mare. Bun. Bun. Hai, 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 hai. Oh! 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 Nu m-am așteptat la asta. Aoleo, doamne, deci nu e bun Inferno Dragon-ul ăsta cu prinț, mă, frate, deloc. Bun. No! Nu cred, n-am pierdut meciul ăsta. Da. Din păcate l-am pierdut și am scăzut înapoi în arena 6, dar ce să-i faci? N-avem ce să-i facem. Legendara asta momentan m-a dezamăgit, vreau să mă întorc la Baby Dragon-ul meu să fac și upgrade. Și da, imediat o să ajungem și noi level 7, de-abia aștept, pentru că am... putem să facem upgrade. Am nevoie de level mai mare pentru că nu mai pot, efectiv, dau în arena 6 de oameni de arena 8 și nu am ce să le fac. Vine aia cu witch de level 4 și mă bat. Hai, frate. Bă, cât caută oponent. Așa. Da. Chiar mă frustrează. Nu-mi place deloc legendara aia, aveam și eu, nu știu, ceva mai mișto. A, da. Tu, gen, șmecher. Uite, vezi, Baby Dragon, asta zic. Bine, o să-mi ia prințul ăla, nu o să-i facă absolut nimic, dar... Uite, și mai pun un Baby Dragon. Bine, el are Inferno Tower. Normal. Că, na. Și Minion Horde. Și acum el are... Da, mai. Da. Ce mă enervează. Oh, stai, ce? Suntem tot arena 7? Da, tu ai mirror, am înțeles, tu, da. Tu n-ai făcut, bro, nimic cu el, doar ți-ai irosit elixirul degeaba. Jum, prințul. Da, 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 bine, bine schema. Bun. Ți-ai irosit 4 elixir. Degeaba, degeaba, că tot îți dau. Bă, nu i-am dat mult, dar avem mult mai mult elixir ca el. Deci nu avem de ce să ne facem griji din această privință. Nu mai pun Baby Dragon. Nu. Nu o să fie necesar. Oh! Ba da. Unde o să punem ăștia așa ca să distrugem imediat. Witch-ul n-a supraviețuit. Ah, iurea. Hai, și vreau un schelet în army. Da, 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 bine, bine, bine schema, dar nu, nu ți-a ieșit. Ah, shit. Da, mă enervează asta. Bun, destul de lejer. Nu mai atât de lejer. Ce pot să spun? Dar avem șanse mari de a lua turnul. Un hit. Trebuie prințul să ajungă doar acolo. N-a ajuns prințul. Shit. Oh, nu! What? Ce-a fost asta? Dar pusese minion...
What the fuck? Ok, se pare că pierdem câteva meciuri. Bun, deci da, am revenit și în arena 6, unde se pare că ne este locul. Am fost așa un pic arena 7, am jucat câteva meciuri și a zis gata. Îți ajunge, bro! Mamă, și cu Wizard, și cu Ice Wizard, n-am nicio șansă să câștig acest meci. Nicio șansă n-am. Asta e tot ce am putut să fac, un Skeleton Army, dar mi-a dat deja 1000. Dacă mai fac atacul ăsta de 2 ori, am pierdut. Mamă, mamă, frate. Asta e, când ai deck-uri bune și ești level mai mare, n-am ce să-ți fac. Bă, eu mă chinuie aici, dar nu... A! Da, da, da. Bro, am auzit de tine. Da, da, da. A, bine, bine, bine. Sunt mort cu atâta damage, dau un Skeleton Army pe... Și ce să-i fac lui ăsta? Spuneți-mi și mie. Ce aș putea să-i fac? Eu nici n-am putut să atac. Nu, nu-n atac acum aici, nebun. Ce ai? Punem ăsta aici, am înțeles. Mai punem și ăsta aici deasupra lui și... Nu mai are treabă. Dacă te-ai duce azi, prințule, pe tu... A, am înțeles, da, da, da. Oh, și Ice Wizard, ce? De ce nu? A, și Skeleton Army, da, da, da. Tu ai trupe, bro, am auzit de tine. Dracu, ăsta mă bate, dă-mi dă cu jocul în cap, ești nebun. Dar nu Dan Witch, băi! Nu mai are ce să pună. No! Bă, a avut bulană cu scheletul în armiul ăla, că dacă nu l-avea... Și am scăzut extrem de mult de la începutul episodului. Minunat, am luat și o legendară foarte nașpa, dar măcar avem o legendară. Bine, bro, îți fac altă schemă, dar fii atent. Păi numai că m-am supărat deja. Ce vii tu cu de-astea? Oh, level 8. Știi cum îl bat pe ăsta imediat? Stai așa să mă încalți. Bă, turnul ăsta e liau, dar restul... Dacă știi cum zic, am înțeles și... Da. Nici turnul nu ia, nu-i la... Potoliți-vă că nu e chiar... Sunt mortu că mi l-a luat. Și ăla aia ce să le fac? Mă explici și mie? Nu știu, mă, frate, ce am. Nu pot să joc. Deci nu pot. M-a demoralizat prostia aia rău de tot, de legendară, să mor. Uite-te și tu ce legendară am. O bate Minion Horde. Carte de... Arena 2. Gata, ăsta e mort, nu mai are ce să-mi facă, da. Da. Speaking of the devil, na? Bine, cât
Stau așa și mă uit cum pierd. Că altceva n-am ce să fac. Da. Bă, ce dracu am, mă, frate, mă. Bă, un meci nu pot să câștig. Dă-mi, bă, un meci. Uite, level 6, în sfârșit. Cineva cu cărțile mele, da? Acum nici tu să nu fii acum campion pe sate, că știi ce zic, e aiurea. Are bine și eu am wizard, stai, dar are wizard de level 4, what the fuck. Eu pot să dau în el cât vreau, că... El tot full HP, am înțeles, și cu Skeleton Army, da, da, da. Trebuie să dau pe ăștia mai bine, fam, nu. Ce mă, că e dus turnul ăsta aici, mă. Nu trebuia să fac asta. Pierdut elixir mult. Uite, vezi? Mi-a pus wizard, ci dracu, n-am ce să-i mai pun. Da! Eu sunteți nebun. Și l-am luat. Ok. Da, acum nu mai am elixir, e partea a doua, știi? Oh, witch, da, acum ți-l iau. Hai să mâncați. Nu că dacă fac eu o schemă inteligentă, fii atent, dacă nu mai pune nimic, bine a pus, dar nu vreau să-l ajute. Pac și iau pe amândoi și fac așa. Înțelegi? Și n-are eros, că știu eu. Pac, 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 și am luat ăla. Și witch-ul. Pac, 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 se duce witch-ul. Baby dragon. Oh, e inferno dragon. Da. Nu că l-omoară. Na, nu, oricum n-avem treabă cu ăsta. Oh, wizard. Oh, shit. Da, dar oricum n-am treabă. Da, nu știți că nu mi-a al doilea turn. Vă asigur eu de chestia asta. Nu o să-i permit, sau, da, bine, poate. Ok, deja nu mai îmi place cum joacă acest tip. Ce-ai, mă, frate, că-i pierdut și ăsta, ce dracu să-i mai fac? Uite cu câte trupe vine spre mine. Ce-aș mai putea eu să-i fac? Bă, frate, ce episod am avut, deci mi-a picat o legendară de căcat. Am pierdut câte meciuri? Câte meciuri? Deci azi am pierdut așa, 1, 2, 3, 4, 5 meciuri. Minunat episod, ce pot să spun, dar dacă vreți să deschidem și acest legendary chest, hai să strângem 6.000 de like-uri și o să-l cumpăr și o să-l deschidem într-un episod viitor. Cam atât acest episod, eu am fost Gami, iar noi vom vedea data viitoare. Pa!